Salutare tuturor, eu sunt BigHunter99 și astăzi vom juca un pic de Eurotrack. Abia l-am instalat și m-am gândit să filmez și un episod, deci să începem. Ok, să vedem ce... Să vedem ce cursă vom alege, să nu fie una prea lungă. Vreau și... nici chiar așa de mică. Vă dați seama? Cam asta cred că o să iau. Este și puțin de mers. De fapt, așa sper, pentru că am avut o cursă atât de lungă înainte să filmez. Transport lumini pentru acoperiș de la Venezia la Verona. Nu o să mai fac episoade de Canter, îmi pare rău să vă spun, pentru că nu mai am. Am decis să-l șterg din calculator. O să fac episoade de Eurotrack sau jocuri de pe internet. Din păcate nu mai am Canter. Deci să vedem, pornim motorul și să începem. Oh, shift. Gata, să vedem. Oh, nu, am greșit din prima dată. Am greșit drumul, dar o să reparăm asta și mergem încolo. După cum vedeți, merg foarte încet, pentru că abia l-am instalat și nu știu să fac prea bine, dar opresc și pornesc din nou și plec. Am și un camion foarte prost, că dacă luam o cursă mai lungă, îmi dădeau și un camion mai bun. Dar nu vreau să fac un episod prea lung, pentru că până acum am jucat Eurotrack. Am rămas blocat sau ce? Nu, merge. Gata. La ce camion ajunge mâine acolo. Mi s-au dat câteva oferte de a cumpăra camioane, dar n-am avut bani. Să sperăm că o să mai rămână acele oferte. Merg atât de încet. Deci atât de încet. Da, să-i dau drumul sonorului. Măcar clansone cât de bun. O, dar se vede și în ce încărcătură am. Cred că de aceea merg și mai încet. Dar n-am ce face, am luat cursa. La cursa pe care v-am spus-o, pe care am avut-o dinainte să fac episodul, mi-a luat o zi și o noapte să o termin. Nu am trecut pe roșu. Nu cred. Se mai întâmplă. Bă, să nu vă bușiți de mine că vă bat. Bă, țărane! Știu că a fost vina mea, dar îmi place să clansonez.
Bă, nu treci pe rof. Că am trecut și nu e bine. Serios, când am pus frâna... Flash-uri. Sunt 49 de grade Celsius. În Eurotrack, desigur. O să fie un drum lung. Deși n-am votat, am crezut că o să fie un drum cât de cât mai scurt. Dar față de celălalt în care am făcut, cred că am stat o oră în fața calculatorului. Știți că la Counter îmi luau 8 minute să omor. De fapt, n-am omorât nici când, pentru că nu sunt bun. Dar în 9 minute făceam mult mai multe chestii, adică mă respawnam de mai multe ori. Aici, în 8 minute, știți cum stă? Merg atât de greu. E și încărcătura grea, este și